Da, vă rog. Mamă, e numai inginerul singur în barcă, știi cum sare în sus barca. Da, cu unul zboară. Ca așa rupa lui George cu aia cu motorul de 40, de 50 ăla, de cât era, de 50 ăla. Da. Nici nu se aude motorul, mă, aici în apă, când ești la mal, nu se aude motorul ușor, așa, toate. Mamă, ce frumos, ce-mi place cum se duce, uite. Mergem pe ponton, îl păsăm pe domnul inginer. Ne suim când 3, când 4 în barcă, știi? Da, mă, să-i fac, să iasă și rodească și tot ca ăsta. Auzi ce întoarcere a făcut. A făcut o întoarcere de aia frumoasă, așa că... A trăit în 90 de grade. În 90 de grade, așa s-a întors. Da, mă, da, filmăm mai să vezi și după aia cu apa, ia uite. Ia uite. Da, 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 da. Asta o să te arăt când vii, o să-i cer aparatul și o să te arăt și ție. Bine, tata, hai, te las atunci, ne mai auzim de seară, vor, te sune când sunt pe acasă. Ceau, ceau, ceau.